9 lecții de viață pe care toată lumea le învață prea târziu. 1. Dumnezeu știe când să-ți trimită exact ceea ce ai nevoie. 2. A fi privat, a rămâne discret și a nu spune tuturor totul este îngrijire de sine. 3. Căutați respect, nu atenție, durează mai mult. 4. Întotdeauna va exista cineva care nu vă va vedea valoarea. Nu-i lăsa să te schimbe. 5. Timpul expune întotdeauna ceea ce însemni cu adevărat pentru cineva. 6. Ai grijă în cine ai încredere. Sarea și zahărul arată la fel. 7. Să nu ai niciun regret, doar să faci mai bine data viitoare. 8. Amintiți-vă, unele lucruri trebuie să se termine pentru ca lucrurile mai bune să înceapă. 9. Viața te va separa de prietenii tăi, așa că apreciază fiecare moment pe care îl ai împreună.